They're going, Julia. Oh my God, look how many hundreds, thousands of them, of birds. E fotografiază, dar le trece prinții. Alea sunt tot ale tale mașini? Tot. Aia găs. Da, da. Aha. Nu-i castraveți? Dovlecei, dovlecei. Dacă vrei mai mult, mai... Dovlecei? Dovlecei sunt. Bun, care? Unde ești copiii? Chinurii doarme, Giulia, Marcus la biserică. La biserică era o lingură. La biserică erau mulți. Acum este o nomastică, împlinește un an. Copil de un an. Da. De ce ne cunoaștem pe ea? Nu știu cine este. Tanti Marta, unde te duci, Tanti Marta? Oh, ia uite ce faci. Să nu zic că nu va... Stai că mai sunt acolo doi bătrâni. Uite, uite acolo. Ce vrei să arăți că uite moși? Bani. Hai. Am mai... Să ne pozez cu el plin, cu el cu bol. Hai să vedem. Tanti Marta, ce cauți? Caut o căciulă să mă... Eu am lăsat căciulă acasă, așa că vreau să mă căciulă. Uite tu căciulă. Uite tu, uite, ți-e bine. O de mică. Mică. Nu mi-era ea. Uite, mama. Andreuța, astea costă 34,99. It's very expensive. Cred că astea sunt bune pentru tine. La o fetiță așa frumoasă. Și tu ține fața, nu ține dos. Ok. Spune-ne, da Să sau le nu? spui numărul. Nu, mai... Nevasile? Dolarul. Ce faci, Nevasile? Yes, yes, yes. Serios, crede-mă, pe cuvântul meu. Să vedem. Am văzut ceva. Cum? Ce vorbiți pe aici? Am să miroase a piele, mașina nouă. Doi moși, uite. Dați-mi mie ce, unul mai prăpădit ca altul. Până la anul îi trece picioarele, să face bine. Ehe. Ehe. I-am mâncat. Am umflat. 3 umflați. Cine știe că este înregistrat? Ai încurcat-o?
Nu joacă. Hai, la casa de bătrâni. Am ajuns la casa de bătrâni. Ce faci? Ești la plimbare? Și la plimbare, uite, cu tata. Facem curat aici. Eu l-ajut. S-a mai încălzit, așa? E frig la noapte. Așa a zis? 35 de grade. Nu știu câte e asta. Celsius, dar 35, jumatea lui 35. nu știu cât e. 15 și 17. 17? 17,5. 17 grade. 5, nu? Dacă e jumătate. Dar tată ți-a zis, Simi, unde plouă acolo? Se vede? Înăuntru s-a căscat puțin acolo. Înăuntru, da, dar nu știu de unde vine apa. A obosit. Tata a obosit. Păși, hă? Am dat ultima aer condiționat afară din casă, din geamul lui Marcus. Ce faci cu gaz? Foc cu alea, cu lemnele alea. Aia la aia de drum, Da, drumul la noapte. care arătai tu că e cu... Da? Cu rumeguș de ăla. Aha. Facem și noi treabă. Bărbații lucrează acolo în față. Unul stă și unul... Nu, unul zice, hai! Hai! Haide, hop, hop! Unde e mama? Uite aici, la calculator. Du-te și poze. Hai, madame. Ce faci? Ești la birou? Eu sunt la birou că nu mai pot, am zis la Marta, zic, Marta, mă odihnesc un pic că nu mai pot. Și mă odihnesc stând puțin pe șosea care a venit să ajute Alibaba. Ea e profesoară de engleză și el nu știu ce este și a venit, el la Gigea, la școala de institut. Și pe noi ajutăm noi. Știu, hai, acum schimbarea. Hai. Hai, schimbătura, mă. Unde te duci, mă? Ia ce harnică tanti Marta aici. De cap, mi-a murit lăudătorii, mamă. Vezi? Terminează speranța acolo cum stai, ia uite ca barone. Ia uite aici la defil. Aici este tribuna. Spectatorii. Spectatorii la tribună, nu? Tribuna aici. Așa. Acum îi dăm foc la frunzele? La firo. N-ai voie. Gata, mat, clar. Și ăla ajunge să ia de acolo? Da, e putun. Cu aspiratorul. Mai ză. Nu e dimineața, e la fosă. E peste tot aia. Da. Hey Marcus, how you doing? Marcă, salută, salută. Salut,